Pe mine. Cine sunt cei care mă contestă? Conducerea PSD. Marcel Ciolacu. Sorin Grindeanu. Paul Stănescu. Mihai Tudose. Aceștia sunt cei care mă contestă pe mine. Domnule președinte, am rugămintea să păstrați ordinea în sală și să respectați regulamentul și un comportament decent. Și nu întrerupeți vorbitorul în timpul intervenției. Hai, vă rog, lăsați această circotecă ieftină. Deci putem... Domnule prim-ministru, vă rog. Mulțumesc, domnule președinte. Repetăm numele celor care mă contestă, să știe toți românii. Marcel Ciolacu, Sorin Grindeanu, Mihai Tudose, Paul Stănescu, toți slugile lui Liviu Dragnea și Darius Vâlcov. Toți încă fac tot ce le-au spus acești oameni, au făcut și fac același lucru. Rămân și au fost slugile celor doi. Să-i luăm pe rând. Sorin Grindeanu, premier ordonanță 13, cel care la câteva zile după investire a scos 10.000 de români în stradă, cel care tremura de frică când președintele României s-a dus lângă el încercând să-mi convingă să nu facă acest nenorocire pentru români. Și nu l-a ascultat. L-a ascultat pe Liviu Dragnea. Același premier care a făcut în România un lucru inedit. În politica din România a fost primul premier dat jos de propriul partid, Sorin Grindeanu. Și nu s-a dus acasă când i-au spus oamenii că nu e bun, că este incapabil și incompetent. Nu! S-a ținut de scaun și a vrut să rămână acolo împotriva propriului partid. Iar PSD s-a obișnuit cu asta și a mai dat jos un premier pe Mihai Tudose. Mihai Tudose, premierul care își lua salariul în plic. Pentru că așa era obișnuit să-și ia banii în plic din diferitele funcții pe care a fost până atunci. Bineînțeles, mari gânditori economici, Marcel Ciolacu și Paul Stănescu. Ei vin cu amendamente la bugetul României. Ei își permit să vină cu amendamente la bugetul României. Și ce amendamente? Amendamente care în sumate, da, v-am făcut eu calculul pentru că nu l-aveați acolo, în sumate fac 6% din PIB. Dar cel mai tragic și cred că este la limita trădării naționale este faptul că propun să nu mai plătim la Comisia Europeană contribuția. De acolo vor să ia ei banii pentru aceste amendamente. Din contribuția la Comisia Europeană. Nu voi permite așa ceva, domnilor. România are un parcurs european bine stabilit și nu voi permite PSD-ului să interfereze. În același timp, anul acesta, și românii trebuie să știe acest lucru, avem un buget echilibrat, un buget credibil, primul buget după 30 de ani, recunoscut acest lucru și de Consiliul Fiscal și de instituțiile internaționale. Un buget construit în jurul investițiilor. Și anul trecut aceiași oameni ne spuneau cum vom distruge România. Ei, nu! Am reușit în cea mai mare criză economică din ultima 100 de ani să avem cea mai mare creștere economică din Uniunea Europeană, împotriva tot ceea ce ați făcut în Parlamentul României. V-am demonstrat cum se face. V-am demonstrat cum se face economie. Bine, văd că vă place să decupați. Domnule prim-ministru, dați-mi voie să le mai atrag o atenție odată colegilor noștri că suntem în Parlamentul României, că în Parlamentul României pentru exprimare există microfon și cei care vor să se comporte ca într-o galerie, imediat ce se vor redeschide stadioanele, dacă vor să se comporte ca în galerie, se ducă pe stadion în Parlamentul României. Respectați regulamentul și procedurile. Domnule prim-ministru, vă rog. Mulțumesc, domnule președinte. Un buget construit în jurul investițiilor, pentru că am arătat clar că doar investițiile sunt cele care vor duce la dezvoltarea României, dar un buget care forțează reforma. Și de asta vă e frică, nu-i așa? Vă e frică că sinecuriștii pe care îi aveți în funcții nu vor mai fi acolo, nu vor mai avea acele salarii. Vă spun eu că vom face reformă în acest an. Mulțumesc! Mulțumim, domnule prim-ministru.
Păstrați aceeași atmosferă și în timpul vorbitorului din partea PSD? Sau atunci treceți la alte... Deci, urmează la cuvânt reprezentanții grupurilor parlamentare. Dau cuvântul reprezentantului grupului parlamentar al PSD. Mulțumesc mult, domnule președinte al Camerei Deputaților, doamnelor și domnilor colegi, domnule prim-ministru, v-am ascultat cu mare atenție intervenția. Ați vorbit vreo 10 minute, cred. În tot acest timp ați împrumutat România cu 600 de mii de euro. O mie de euro pe secundă furați din buzunarul fiecărui român, pe care îi vor plăti copiii și nepoții noștri. Dar, domnule Câțu, nu aveți bani să le plătiți salariile restante minerilor din Valea Giului, care stau de 7 zile blocați în subteran. Deși în campanie ați găsit 2 miliarde doar pentru primarii PNL, mită electorală, pe aceștia ați avut de unde. Culmea...